Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod de Survival Games. Da. Tocmai ce după un... Stai că nu vine minte. După ce am încercat să mai filmez acest meci și... Mort. Deci n-am câștigat nici măcar un meci. Și am zis că îmi bat picioarele, filmez altceva. Dar nu m-am putut despărți de Minecraft, așa că mă revedeți aici la Minecraft. Tocmai ce am luat o sabie, din câte vedeți. Și perfect, hai la casă. Probabil că ăștia nu știu deja de rută. Păi normal că și VIP-ul se duce la casă, mă, normal. What the fuck, de ce mă dă înapoi? Morții, mătii, altoniștii. Dați-vă drecuri, gay. Gay împuțită ce ești, morții, mătii, azi. Gay împuțită. Bun. Ce clean-up-uri fac, ești prost? Deci numai clean-up-uri, eu cred. Doamne, ce cel mai norocos meci să fac. Holy shit, că ți-am omorât, ești nebun la cap. Doamne, ești nebun. Mă fac aici full de 10 ori. Doamne, deci dacă nu dați un like pentru faza asta, mă las de YouTube. Deci pe bune, frate, a fost penală faza, penală. Deci cum i-am bătut pe ăștia? Nu pot să-mi explic. Holy shit. GG, man. Asta pot să fiu. V-ați văzut câte clean-up-uri am făcut aici? Holy shit. Cred că i-am omorât. Deci, uitați. Deci uitați-vă și voi, cât de nab să fii, Doamne, you piece of shit, cât de tare, lol. LOL o să zic în tot episodul, lol. Bine, hai, gata cu LOL-ul. Și să mai mergem să mai facem niște clean-up-uri, că de ce nu? Da, deci nu mă explic de ce mă dă înapoi. Bun, tocmai ce... Deci, fraților, ziceți voi că n-a fost tare faza aia. Deci dacă pentru faza asta nu strângem vreo 100 de like-uri, chiar mă las de YouTube. Voi ați văzut cum i-am omorât pe ea acolo? What the fuck? Cât de bun să fiu la MCSG. Nu că m-aș lăuda, dar pe bune. Am făcut acolo la clean-up-uri. Doamne. Deci nu înțeleg. Ori 4 player rămași aia, meciul meu, papa, GG, man. Dar de ce pula mea mă dă înapoi? De ce mă dă înapoi? Morții mătii. Deci... Oh, bun. Sper că n-a luat nimeni chestul ăsta. Perfect. Bun. Haideți să mâncăm. Yeah. What the hell, dude? Pune dracu itemele în chest.
Și dăm cu asta. Alicez Berefield de... Ăsta mai e meci, ăsta nu mai e meci nici dacă mă îngrop eu. Nu mai e meci, pă. XX600 mort. Au, nu ăsta. Ok. Ok. Oare am noroc să găsesc și 2 diamante sau 1 sau 2 sau 3 sau 10? Nope, no diamonds. Bun. Sunt destul de bun la armură, deci eu sunt decent. Am armură decentă. Sincer, nu am nicio grabă. Chiar îmi place să joc. Chiar nu mă grăbesc. Ador jocul ăsta, deci... Da. Cât mai trebuie ca să craftez un golden apple? Nu pot? Nu pot. Ce ziceți? Toporul de diamond e mai bun sau sabia de iron? Ne, topor de diamond. Zic și eu, Doamne. Iată. E de merg de la Cactus. Doamne, ce credeam că ăla e un player, mor. Doamne, oh my god. Bun. Și dacă vă place seria de Minecraft, nu uitați să apăsați și pe acest buton de like. Am zis acel buton de like. Și distribuiți mai departe. Bun. Haideți să așteptăm să vină deathmatch-ul. Că, de ce nu? Hai să spunem cum ăsta prezis să țină mai mult. Bun. Așteptăm să ne regenerăm viața și mergem să-l căutăm pe acel tip. Bun, deci n-are cum să mă bată ăla care are sabie de diamond. Pă. Deci, Doamne. Deci eu plâng dacă ăla mă bate. Deci pe bune plâng. Da, de fapt nu o să fiu supărat pentru că mai am acea fază. Faza aia chiar futare, frate. Mai e un minut până la deathmatch. What the fuck? Du-te dracului de aici. Bun. Hai că până începe deathmatch-ul. Nu, am uitat că dacă apăs pe furnal mă scoate. Bun, lasă. Dar cam asta a fost cu acest episod. Dacă nu uitați să apăsați pe acel buton de like, să distribuiți mai departe, să lăsați un comentariu. Și cam asta a fost cu acest episod. Eu am fost Alex și vă salut. Pa, pa!